Cristina, ce înseamnă să fii liber financiar? Cum putem defini acest termen pe înțelesul tuturor? E o întrebare foarte bună. Haideți să te explic. Pentru a trăi avem niște costuri de viață, în funcție de lifestyle-ul fiecăruia. Iar pentru a acoperi aceste costuri, avem, evident, nevoie de venituri. Venituri pe care, dacă nu suntem liberi financiar, le obținem cum? Prin muncă activă. Și le numim venituri active. Ideal ar fi ca aceste venituri să acopere și niște economii. Economii pe care le putem pune la treabă astfel încât să nu mai fim nevoiți să muncim activ pentru fiecare ban pe care îl câștigăm. Și aceste economii, dacă sunt investite, vor aduce venituri pasive. Adică venituri care sunt produse de banii noștri. În momentul în care aceste venituri pasive ne pot acoperi costurile vieții și ideal și economii, atunci suntem liberi financiar. Adică nu mai depindem doar de munca activă pentru a putea să ne întreținem și să economisim.